domnului Măjer și părintelui de la Fondul Bisericesc, trebuie să reamintesc faptul că un alt preasfințitul Pimen este președinte de onoare al Federației Nostra Silva. A intenționat să vină astăzi, așa cum ne-am anunțat inițial, a intervenit ceva în programul un alt preasfințitului și nu a putut să fie prezent. Celor care îl cunosc, le reamintesc și sunt materiale pe care le avem pe site-ul nostru. Poziția tranșantă de fiecare dată a înalt preasfințitului Pimen în ceea ce privește retrocedarea terenurilor forestiere, nu numai pentru biserică, dar și pentru celelalte comunități. Ai reușit? Imediat. Și eu am fost la un moment dat avocat voluntar în acest proces al Fondului Bisericesc Ortodox Român din Bucovina. A fost un proces care a început în anul 2000 și s-a terminat în 2015. A parcurs foarte multe grade de jurisdicție. Sunt multe instanțe care au dat câștig de cauză Fondului Bisericesc, au câștigat la prima instanță, au câștigat la Curtea de Apel, au fost tot felul de chestiuni procedurale. Fondul nu a avut numai acest proces, au fost alte zeci sau sute de procese adiacente procesului principal, în care diverse persoane sau instituții interesate au încercat fie să desfințeze fondul, fie să demonstreze că nu are nicio legătură cu fostul proprietar. Și s-a ajuns în situația în care, în cele din urmă, procesul a ajuns la doi judecători, despre care eu ce să mai pot să spun altceva decât că nici educați n-au fost, nici cultură n-au avut, nici interes ca să studieze aprofundat problema. Dosarul Fondului Bisericesc avea zeci de volume, metri liniari de dosare, dacă le numărai, plus tot felul de sinteze făcute de specialiști ai fondului care au studiat în arhive problema Fondului Bisericesc. Niciodată aceste terenuri forestiere nu au fost ale statului, ale Imperiului sau ale statului austro-ungar. Cărțile funciare de la înființare până în 48 și chiar și în prezent consemnează Fondul Bisericesc Ortodox Român din Bucovina ca proprietar. Și acum, după pierderea procesului, tot Fondul Bisericesc este proprietar. Dacă a fost valabil sistemul de carte funciară în Imperiu, atunci cum poate un judecător să spună că în cazul Fondului Bisericesc cartea funciară nu mai e valabilă și să dea o interpretare fără nicio logică, fără nicio susținere istorică și documentară? Evident că au fost alte interese. Judecătorilor din practica și experiența mea, le e frică să dea decizii în cazuri controversate. Vă dați seama că se discutau despre 160.000 de hectare de pădure, dar la fel sunt și alte situații când sunt la mijloc 17.000 de hectare de pădure la Compostulatul Borșa în Maramureș, 9.000 de hectare de pădure la domnul Măjer în Bistrița, 3.000 de hectare de pădure la Părintele Platon. Nu mai vorbesc de situația comunelor politice, care, dacă însumezi aceste suprafețe, ajungi poate la 1.000.000 de hectare de terenuri forestiere și pășuni. Din punctul meu de vedere, avem de-a face cu o acțiune de rescriere a identității poporului român din toate punctele de vedere, și din punct de vedere al comunităților istorice de proprietari, și din punct de vedere al istoriei bisericii. Istoria nu mai e istorie, documentele nu mai sunt documente, cărțile funciare nu mai sunt cărți funciare sau registrele de transcripțiuni nu mai sunt registre de transcripțiuni. Se dă preferință unei poziții de stat, dar măcar dacă statul și-ar apăra cu bună credință proprietățile lui, pentru că noi avem situații când munți întregi s-au retrocedat cu acte false într-o săptămână 2.000 de hectare către persoane care nu aveau nicio legătură cu acei munți. Terenurile sunt cumpărate de fonduri de investiții, avem Tornatorul, avem Schweihofer, avem Greengold-ul, care acum a străinat la Ikea. Toate acele terenuri, sau majoritatea lor, sunt furate de la comunități locale, de la foști proprietari. S-a deturnat toată această activitate de retrocedare și am văzut în cazul Crebenciuc la ce nivel erau implicați politicienii și dintr-o actă de dreptate națională de restituire către foștii proprietari s-a ajuns acum să se schimbe structura de proprietate a statului român
Și o să vedeți în partea a doua, când o să am o prezentare, cum se fac legile statului român, cum cetățenii străini dictează ceea ce privește proprietatea forestieră și nu numai în România. Iar noi, în curând, dacă se va da curs inițiativelor a multor politicieni și a altor organizații care urmăresc să se îmbogățească în aceste vremuri tulburi în România, să dispărem cu totul, pentru că, așa cum veți vedea mai târziu și eu un citat pe care și-l asumă cel care l-a spus, pe oamenii aceștia, unii dintre ei interesează să exploateze lemnul, pe alții interesează ca comunitățile să dispară, să rămână o natură sălbatică, un teren pustiu, unde să nu mai fie comunități care să deranjeze fauna, flora și eventual pe oamenii ăștia care vin și se plimbă cu elicopterul și apreciază frumusețea meleagurilor noastre. Ați reușit cu fotografia. Vreau să vă arăt o fotografie cu domnul Măger, care rămân așa de colecție și probabil că mulți dintre dumneavoastră ați fi în stare să prezentați unele similare. O fotografie în arhiva unei instanțe, cu 1,5 metru de dosare lângă dumnealui. E numai un dosar. E un dosar din 2006, pe care l-am pierdut în 2 rânduri la prima instanță, l-am câștigat în 2 rânduri la tribunal. Tribunalul a spus clar de 2 ori că între unitatea administrativ-teritorială și Asociația Urmașilor de Grăniceri preferință la reconstituire are Asociația Grănicerilor și acum noi facem o demonstrație aproape imposibilă. Am pus mii de acte de stare civilă ca să demonstrăm că actualii membri ai asociației sunt urmașii celor care au trăit înainte de 1948. Sperăm să nu le vină voi de onoarea să facem demonstrația până la 1700, când erau regimentele de graniță, sau 1800, când se dădeau bătăliile cu Napoleon. Domnul Măjer, personal, poate să-și dovedească descendența până pe la 1765, așa alături de alți colegi ai domniei sale. Și în situația asta este și părintele Platon și toți ceilalți. Închei amintind un fapt pe care înalt preasfințitul Pime l-a spus în mod deschis, nu odată, ci de multe ori. Nimeni nu s-a sesizat să verifice, nu să verifice că are și documente, dar să demareze o anchetă. Nu o ofertă, ci nenumărate oferte au avut de la firme de avocatură din străinătate, de la diverse fonduri de investiții, s-au dus la înalt preasfințitul și au spus: în 6 luni garantăm retrocedarea, garantăm emiterea titlului de proprietate, însă sub anumite condiții. Fie jumătate din proprietate, din cele 190.000 de hectare, fie pe 20-30 de ani toată masa de masă care se exploatează să meargă unde trebuie. Au fost niște condiții clare și oferte cu administrarea în direcția SELI. Cu tot felul de condiții. Vă dați seama că dacă s-a încheiat un asemenea contract, mai că înalt preasfințitul Pime a avut încredere în instituțiile statului, oamenii aceștia ar fi obținut retrocedarea. Cum să obții retrocedarea 190.000 de hectare în domnul Măger cu dosarul în care se judecă pentru a recupera peste 9.000 de hectare de pădure? Și mai sunt și alte teancuri de volume, dar nu mai aveau echilibru pe metrul acesta de dosare. Deci reținem, ca să vă răspuns. Asta se urmărește. Asta se urmărește. Să se facă legătura dintre noi, cetățenii actuali României, și antecesorii noștri și istoria pe care i-au scris-o cu litere de sânge, nu numai în cazul domnului Măger, că și în celelalte comunități istorice de proprietari au asigurat, și vorbim aici de 800 de moșneni, grosul oastei domnești în toate râturile pe care le-au dat cu turcii, chetani și toate celelalte războaie pe care a trecut țara românească sau Moldova. Acum, ca să închidem această primă parte și după aceea ne relansăm cu dezbateri serioase în partea a doua a Congresului, din punct de vedere formal trebuie să supunem la vot prin consens, nu la vot, trebuie să avem un consens cu privire la aceste standarde. Eu am reținut și dorința domnului Măger și cred că se poate găsi o soluție în standarde, pentru terenul în litigiu. Pentru dreptul de proprietate există soluții în aceste, și în standardul FSC și în standardul PFP soluții. Apoi luăm o scurtă pauză de cafea și intrăm în partea a doua la
Partea a doua este treaba noastră internă a proprietarilor să modificăm puțin statutul. Asta va trece foarte repede. După aceea vin politicienii, organizațiile partenere și intrăm iarăși în discuții foarte serioase cu privire la ce se întâmplă în sectorul forestier. Vine doamna Doina Pană de la PSD, mandatată oficial de PSD, să vorbească în numele comuniștilor. Vine domnul Cristi Chirteș de la PNL, vine cineva de la PNP. Noi am invitat toate partidele care după sondaje ar intra în Parlament. Unii dintre ei sunt mai dezorganizați, sunt oameni specialiști în domeniul ăsta și probabil nu au vrut să se facă de râs venind aici să susțină anumite enormități, da? Păi vedem ce spun. Noi știm ce avem de făcut, noi știm ce vrem, le transmitem care este și poziția noastră și vom lua la sfârșitul întâlnirii și o rezoluție în care vom trece toate problemele ridicate de dumneavoastră și problema pădurilor vinicerești și problema fondului și să încercăm să o repunem în dezbaterea publică, reținând că în momentul de față niciun partid politic nu vrea să mai audă de retrocedare, de reconstituire, de proprietate privată. Lucrurile astea nu mai prezintă interes la public și pentru mulți sunt subiecte finalizate, închise, epuizate și fără interese. Sigur că eu știu că nu e situația și dumneavoastră știți că e o altă situație în realitate, dar le dezvoltăm discuțiile astea în partea a doua. Domnul Ișvan, te rog să